Bună ziua, dragă audiență, și bine ați revenit! Suntem în Sibiu, la Muzeul de Istorie al Farmaciei. Suntem cu muzeograf Ana Maria. Bună ziua! Bună ziua și bine ați venit la muzeul nostru. Ne bucurăm foarte mult că ați venit. Și noi ne bucurăm. Acest muzeu este parte din Muzeul Național Bruckenthal din Sibiu, încă de la înființarea lui, din 1950. Și când am deschis pentru public, în 1972, de atunci suntem deschiși către publicul larg și ne bucurăm foarte mult. După cum vedeți, avem și vizitatori și astăzi. Da. Și suntem foarte fericiți când cei ca dumneavoastră doresc să ne promoveze instituția noastră. Muzeul nostru a pornit de la momentul naționalizării. În anul 1949 a avut loc naționalizarea sectorului farmaceutic și medical, iar toate farmaciile care erau în proprietatea statului sau particulare au fost naționalizate. Ce a însemnat asta pentru patrimoniul nostru a fost simplu, ceea ce vedeți dumneavoastră. Toate obiectele care aveau importanță istorică, fie că erau de medicină, fie de farmacie, ele au intrat în patrimoniul Muzeului Național Bruckenthal și astăzi muzeul numără un patrimoniu de peste 6600 de piese. Este expus și o să vedeți, 60% din ele sunt expuse și vizitatorii pot vedea direct ce înseamnă o farmacie a secolului 17-18 și se pot bucura de ambianța vechilor farmacii sibiene. Și de ce la Sibiu? Poate vă întrebați, că putea să se facă muzeuri unde. Prima farmacie atestată documentar din țara noastră a fost aici la Sibiu, atestată în vechiul teritoriu, bineînțeles. În anul 1494 ea s-a numit Stadt Apotheke și s-a aflat în Piața Mare a Sibiului. Avem actul care atestă această farmacie la Arhivele din Sibiu. Este o chitanță cu care farmacistul Iohannes a cumpărat anason. Așa este atestată chitanța respectivă. Un alt motiv, bineînțeles, de ce au ales Sibiu este că primul muzeu din partea aceasta Europei a fost Muzeul Național Bruckenthal, deschis către public. Și un alt motiv foarte important este că unul dintre primele spitale din teritoriul actual al României a fost tot la Sibiu. În 1292 a fost un spital pe care Consiliul Orășenesc, atunci Villa Hermanii, Hermannstadt Sibiu, au decis să realizeze un spital mănăstiresc. Iar acolo se pregăteau medicamente, bineînțeles, pentru din origine vegetală. Nu vă imaginați că era un spital ca în zilele astea. Vorbim de 1292. Da. Care a trecut ulterior în proprietatea orașului și de-a lungul timpului acolo s-au preparat, putem spune, și primele medicamente, cum o să vedeți și în colecțiile noastre. Da. Cam acestea ar fi motivele principale, iar clădirea în care vă aflați nu a fost aleasă aleator. Este vorba de farmacia la Ursul Negru, zum Schwarzeberg. Ea a fost construită clădirea în anul 1568, când ați intrat în muzeu, ați văzut pe unul dintre piloni scris anul. Și aici a funcționat, începând cu anul 1621, farmacia la Ursul Negru. Ea inițial n-a avut acest nume. Numele i-a fost dat în anul 1729 de către Gustav Adolf Kaiser, tatăl său, Johann Gustav Adolf Kaiser. Iar ulterior, farmacia a devenit un punct și un reper pentru instituțiile sanitare de aici, pentru că Gustav Adolf Kaiser controla tot ce însemna farmaciile particulare din Sibiu. Și erau destul de multe în acea perioadă, comparativ cu alte zone ale țării noastre. Obiectele sunt etalate cronologic în această cameră. E vorba de oficină, așa se numește camera aceasta. Masa se numește masa de receptură, unde se preparau și se vindeau medicamentele cele mai simple. Iar pe masa de receptură puteți vedea și cel mai vechi obiect din colecție. Este vorba despre acest mojar din bronz, datat anul 1597, care a aparținut farmacistului Paulus Schwarz. Paulus Schwarz a fost farmacist la prima farmacie orășenească de care v-am spus, Stadt Apotheke, în anul 1597. Deci acesta este mojarul din bronz, da, care a aparținut farmacistului Paulus Schwarz.
Pe masa de receptură puteți vedea și balanțele în stil vienez, așa se numesc ele. Ele provin, bineînțeles, din Viena, pentru că la noi în Transilvania, primele dispensatorii sau dispensarii sau farmacopei au fost vieneze, se află în colecția Bibliotecii Muzeului Brukenthal, o colecție întreagă de cărți farmaceutice, printre acestea se află și aceste prime farmacopei, iar balanțele foloseau ca sistem de măsurare livra, nu ce folosim noi astăzi. Până în anul 1862, când a fost realizată prima farmacopee de pe teritoriul țării noastre, de către Carol Davila, a fost deschisă și universitatea atunci, s-a folosit livra, dar ulterior, până în 1862, talerele puteau să fie din os sau din metal, iar vedeți, la fiecare sunt etalate și mezurile pentru lichid, măsurile utilizate pentru lichide. Da, cele care sunt pentru lichide și greutățile. Borcanele sunt etalate în funcție de perioada utilizării lor. Cele din lemn sunt specifice țărilor germanice. Ele prezintă semnătură imperială, așa se numește tipul acesta de etichetă, iar pe unele dintre ele o să vedeți o scriere de alb pe negru, ceea ce înseamnă substanță venena sau toxic. Deci care erau toxice, erau marcate special și o să vedeți și pe mobilier exact aceeași marcare. În interior, este foarte important să menționez că în interiorul acestor borcane, chiar și acum, noi păstrăm substanțele originale. Deci se păstrează. Ele în interior fie erau de origine vegetală, mai ales plante. Majoritatea sunt plante, dar avem și animale și și minerale. Pe sertare o să vedeți și pe borcane, cum este praful de gândac oriental, blata orientalis. De asemenea avem cornus cervi, cornul de cerb, care prin calcinare devenea o substanță sulfuroasă utilizată pentru mineralizare în farmacie, sau ochii de raci, lapides cancrorum, care sunt grăuncioare. O să vă arăt borcanelul de lapides cancrorum, este aici, ca să vedeți un borcanel. La lapides cancrorum se obțin din racul de râu, Astacus. Atunci când năpârlește racul, interior se formează grăuncioarele care erau extrase de farmacie și folosite pentru mineralizare, pentru copiii care aveau deficiențe de calciu și multe alte remedii. Deci nu numai vegetal, nu numai plante, ci și animale sau minerale. De asemenea, avem și substanțele foarte toxice, care astăzi sunt închise de asemenea. E vorba de beladonă, atropa beladona. Toată lumea știe, când a fost la oftalmolog, i s-a pus în ochi atropină, picăturile. Da, pentru dilatare. Pentru dilatare. În farmacii se folosea pentru vasoconstrictori și dilatatori, Digitalis purpurea, cardiotonic, digitalina de astăzi, tot din familia cartofului, Solanaceae, avem Helleborus niger și foarte toxic Secale cornutum, care provoca boala Sfântului Anton. Este o poveste foarte comică cum a intrat în farmacie acest remediu și multe dintre ele. De exemplu, la beladonă, cum au descoperit ei că dilată pupila, în perioada Imperiului Roman, femeile își puneau ele picături în ochi pentru că credeau că dacă li se dilată pupila, sunt mai frumoase. Wow. Asta era. Și de aia okay. Se zice atropa beladonna. Asta este beladonna. Numele care i s-a dat, da. Iar atropa fiind ursitoarea care tăia firul vieții, de aceea poartă numele, fiind toxică și beladonă. La Secale cornutum, cum spuneam, e o poveste comică. În Franța, în secolul XVII, au consumat pâine infestată cu această ciupercă care atacă secara și oamenii au făcut, bineînțeles, febră, s-au îmbolnăvit și au plecat într-un pelerinaj din partea de nord a țării spre sud, crezând că dacă merg la Biserica Sfântului Anton se vor vindeca. Și mergând înspre sud mâncau pâine sănătoasă, necontaminată, bineînțeles că s-au simțit mult mai bine și îi spunea febra Sfântului Anton. Da. Trebuia, dacă mâncai pâine infestată, și așa a ajuns să se dea seama oamenii de ce reacția au la această ciupercă. Multe dintre plantele noastre sunt și exotice.
Aici, vedeți, erau cumpărate, nu numai din flora noastră. Farmaciștii în acea perioadă realizau studii amănunțite. Deci o să vă povestesc imediat despre Gustav Adolf Kaiser, de care v-am spus. Da. Ei trebuiau să cunoască foarte bine flora spontană a țării și nu numai. Vă dau exemplu. Aici este Scilla bifolia, bifolia, viorelele noastre, dar aici deja vorbim de plante exotice, deci macis, florile macis, da? Și amigdal dulce, care sunt ambele exotice. Deci erau aduse și cumpărate. Primăria, farmacia avea un inventar și primăria sau cel care deținea farmacia avea obligația să-și reînnoiască, să spunem, remediile pe care le utiliza. Aici, pe borcane, dacă vedeți, deci inclusiv în secolul XVIII se foloseau insecte, insectorum, da? Da. Cocionelar este gândacul de frasin, cocus cacti, de asemenea se folosea din care se extrage roșu carmin, o să vă arăt și acel borcan, și foarte, foarte multe remedii de origine vegetală. Borcanele de secol XVIII, dacă mă urmați, cele din sticlă mată de aici și cele de ceramică, conțineau extracte, se observă la unguente, denumirea lor este foarte simplă. De exemplu, ung înseamnă unguent, mel depurat este miere, ol, vă dați seama că este ulei, da? Da. Oleum, pulv înseamnă pulbere. Foarte ușor pentru noi, cum avem limba română de origine latină, este ușor pentru noi și la plante. Mulți vizitatori care vin, dacă citesc pulv anis, își dau seama că e anason. Imediat toată lumea, sau ment, piperit, își dau seama că e mentă. Da. La noi este foarte ușor. Angelică, care acum planta e protejată prin lege, dar avem și acele remedii wow, cum este Cetaceum saci, ca să vă dau un exemplu din această vitrină. E vorba de sacul balenei, sau cum se numește, cașalotul, atunci când mănâncă sepii, calamari, sub partea cornoasă a ciocului animal nu poate fi digerat. Și atunci cetaceul elimină, fie prin vomă, și se creează ambra, acea ambra care plutește pe apă și poate ați auzit că se folosește în parfumerii și astăzi, valorează foarte mult. Iar în farmacie era adus pentru persoanele cu probleme respiratorii. În cantitate mică, miroase frumos. Dar cum descopereau ei că le sunt potrivite pentru anumite... Prin experiment, cum ar veni, cum este și la noi în natură. Okay. Cum se face și la noi medicina etnofarmacie, empirică. Se consuma și se observa dacă ne ce face bine. Aveau. Da, ce efect aveau. Siropurile se numeau rop. Pe de altă parte, rop. Mi se pare interesant și cum descopereau ei că anumite lucruri au niște remedii. Multe dintre plantele cum ne-a spus care... aici cu dilatarea, de exemplu. Da. Multe din plantele care le vedeți au fost și sunt utilizate în etnofarmacia populară românească. Multe le recunoaștem. Musocul, e nupăr, foarte multe dintre ele, gențiană, trifoi, uitați aici, gențiana, trifoiul, nucul, iuglans nigra. Multe dintre ele sunt folosite, arnica montana, extract de arnică. Aici este milefolium. Este vorba de coada șoricelului, aloe, aici este salcie, care, dar și grăsimi, vedeți, axungea porcinii, care este vorba de grăsime de origine, de la porc, se folosea pentru creme. De exemplu, și bunica mea făcea creme de gălbenele cu untură de la porc. Da. Aici este ienupăr. Multe din plantele folosim noi. Da. Deci pentru noi era ceva normal. Da. Numai că sunt și cele exotice, care nu sunt în flora noastră spontană. Lichidele toate se păstreau în vase de sticlă, după acest model, în sfârșitul secolului XVIII, secolul XIX. Deja sunt apele aromate, uleiurile, păstrate tincturile și, bineînțeles, și praful de dinți. Aici puteți vedea praful de dinți, este praful alb de dinți, cu os de sepie sau cu coral se prepara. Aici este și cosmetic roz, care era pentru doamne, nu numai de acum, se folosesc întotdeauna. Și avem și cel alb, pentru persoanele care doreau să aibă tenul mai alb. Aici este
pudrele respective folosite de doamne. Tot farmacistul era cel care prepara parfumurile. Avem și, o să vă arăt și o trusă moscus pentru astfel de parfumuri și alte substanțe de origine animală este spiritul fornic, spiritum înseamnă spirit, sau alcoolul de la furnicile roșii. Se foloseau și foarte mult alcool pentru diferite curățări și plantele toate erau extrase. Iar, bineînțeles, uleiurile, ca și astăzi, ca un fel de aromaterapie, multe din ele, dar și folosite ingerate în corp. Pe holul muzeului puteți observa dulapul medicului Andreea Stenci, care a locuit la Sibiu și a avut un rol important alături de familia sa în dezvoltarea sectorului medical din Sibiu. În anul 1703, acesta este dulapul, și câteva obiecte care le avem de la familia Müller. Le puteți vedea în acest dulap, mai ales caietele, care sunt foarte apreciate, ne arată modul în care farmaciștii studiau și se pregăteau, fie de anatomie, aveți aici exemplu, și tot pe hol o să-l vedeți și pe cel de botanică. Era o pregătire constantă, iar după terminarea facultății, cum este în cazul lui Carl Müller, cei care au deținut farmacia la Vulturul Negru, una dintre cele mai longevive farmacii, iar familia de asemenea este cunoscută ca familie care s-a ocupat de acest domeniu. Iar de la acea veche mănăstire, spital mănăstiresc, este presa de plante de secol 17. Deci plantele se puneau între plăcile de lemn, se strângeau șuruburile și după frăgezire se puneau la macerat. Dar ca să vă imaginați de ce foloseau, pentru că nu se procesa doar o cantitate mică. E vorba de cantități foarte mari de plante care se procesau pentru a fi macerate. Și durează macerarea. Da. Deci că trebuia să aibă totul pregătit. Era o muncă continuă. Da. În trecut, clădirea întreagă aparținea farmacistului. La etaj era apartamentul. Aici se procesa și se vindea. Iar la subsol era zona de butoaie cu plante, plante la uscat. Deci totul se pregătea continuu. Avea un ajutor de farmacist. Așa era în acea perioadă. Tot pe hol aici puteți vedea și trusa de parfum de care v-am spus, caseta moscus pentru parfumuri. Moscul, lumea crede că e o ferică, câțiva vizitatori, alții mi-au spus că este animalul din familia Cervidea cerbului, trăiește în zona Siberiei, partea de asiatică, este un animal de talie mică comparativ cu cerbul nostru, prezintă doi canini proeminenți cu care rade lichenii de pe pietre consumă, iar acei licheni le dau masculilor lichidul care își marchează teritoriul un miros foarte puternic și era folosit acel lichid în parfumerii. Da. Era ușor volatil și de aceea trebuia conservat. Aici aveți strămoșul inhalatoarelor de astăzi. E bineînțeles că sunt rudimentare, dar așa era știința. Și bineînțeles evoluția seringilor, le puteți vedea jos, cele care au pistonul din lemn și cele de metal, dar cu mult diferite față de cele cu care am crescut noi. Noi am întâlnit cele cu metal cu sticlă, dar aici puteți vedea cu piston de lemn și cele metalice. Acestea sunt pentru supozitoare, în care ajutau la supozitoare și în spate sunt pentru buline sau tablete. Deci totul se făcea manual și era un proces elaborat pentru a putea procesa și a obține materia primă. Da. În vitrina alăturată se află truse ale farmaciștilor deja din perioada noastră, care la facultate trebuia să aibă colecții de astfel de truse, fie că, să zicem, mostre cu substanțele pe care le foloseau pentru remedii. Și aici puteți vedea, sunt etalate pentru că în această fiolă se află cantarida sau gândacul de frasin și lângă este borcanul cu substanța respectivă. Deci cantarida și lângă se află borcanul cu preparatul respectiv. Pentru că mulți vizitatori întreabă, dar de unde știau farmaciști exact ce să ia din natură? Pentru că aveau și învățau temeinic exact care sunt preparatele pe care trebuiau să le folosească. Da.
Din laborator... Și probabil mai erau și niște descoperiri accidentale. Da, bineînțeles. Asta sunt niște povești frumoase cu aceste descoperiri accidentale. Păi cum spune Paracelsus, încă din 1500, totul e toxic, depinde de doză. Da. Aici este laboratorul, aici a funcționat un laborator peste 300 de ani. Preparatele și medicamentele erau preparate aici, iar apoi duse în oficină sau în beci, după cum v-am spus. Recipientele sunt din diferite perioade. Toată lumea când intră mă întreabă de ce sunt oalele și toate tigăile pe pereți. Ne imaginăm o farmacie în care nu avem sursă de căldură în interior. Nu avem becul Bunsen, nu avem cum să încălzim remediile. Și atunci ei se încălzeau la un cuptor de țară, exact acel de pâine, care era în curte. După acel tip, vedeți lingura cu care încălzeau. Și toate aceste oale folosite pentru încălzire. Farmaciștul era tot cel care își făcea alcoolul. Aici vedeți cazanul, da, cu care își făcea alcoolul. Și diferite dispozitive care arată ca teascurile și zdrobitorile de fructe de azi, exact pentru a zdrobi și a prepara plantele medicinale. Mulți vizitatori, mai ales bărbații, recunosc când vin la muzeu aparatele. Seamănă cu și noi ne bucurăm că ne descriu ei mecanismul și sunt foarte interesați, indiferent de categoria de vârstă, ei găsesc ceva de vizitat la noi și de studiat. Aici vedeți mașina pentru umplu tuburi de unguente. Nu știu dacă recunoașteți, dar este ca o pușcă de cârnați, dacă ați făcut vreodată, exact după același principiu. Da. Era folosit. Tubul nu era din plastic astăzi, din material animal, deci ca și maț. Aici este percolatorul pentru tincturi, ca un principiu, ca la filtru de cafea. E același principiu, numai că sursa de încălzire este jos, astăzi e electric. Da. Și vedeți dimensiunea mărită în jurul dumneavoastră a mojarelor cu pistil față de cele de oficină, uitați cele din laborator, care sunt extrem, extrem de mari și foarte grele, inclusiv pistilul. Era o muncă continuă. Mașinile, deci ce se făcea aici? Se zdrobea. Ah, ok. Numai că sunt foarte grele, deci pistilele, vă dați seama, erau o muncă foarte grea. Aici sunt pentru minerale, pentru zdrobi mineralele, ca să se obțină pulberea necesară preparării remediilor. Acesta este cu apă operat, deci se turna apă în timp ce o altă persoană rotea și se spăla praful. Iar acesta este prin învârtire, cineva a apăsat de sus și altul ca o râșnițe, numai că vă imaginați cât de greu era și acest proces. Pentru plante, de asemenea acesta, iar aici, pe masa de receptură și de laborator aceasta, veți putea observa instrumentele de scris al lui Gustav Adolf Kaiser și o rețetă scrisă de acesta din perioada lui, pilularul, diferite borcănele care au aparținut acestei farmacii. Și am spus că o să vă zic despre Gustav Adolf Kaiser. El a fost unul dintre cei care au inițiat Muzeul de Istorie Naturală. Și la Muzeul de Istorie Naturală există herbarul său, care conține peste 6.000 de fascicole de plante. El a studiat, fiind și farmacist, dar și botanist. A devenit un adevărat botanist datorită meseriei pe care o avea aici. A și studiat flora în întregime. Iar în momentul inaugurării Muzeului de Istorie Naturală în 1895 era deja mort, dar a rămas, este inscripționat numele său la baza tavanului muzeului și astăzi, al farmacistului. De asemenea, dacă veniți lângă masa de receptură, la noi toate sunt etalate la îndemână, cam cum le-ar fi avut farmacistul, se află cuțitele sau ghilotinele de plante, din nou, ca să vă imaginați ce cantități mari erau tăiate, pentru a fi puse la macerat, și balanțele cu piatră armată, din nou, atestă cantitățile foarte mari. Avem și sticle de diferite dimensiuni, refrigerentele, strămoșul refrigerentelor de astăzi, și aici puteți vedea sticlele folosite de la pâlnii de separație, sticlele Wolf cu 1 sau 2 gâturi, 3, de asemenea avem în partea aceasta,
Și toate acestea sunt din secolul XIX deja. Interesante sunt filtrele Birkenfeld. Acesta este filtrul Birkenfeld. Filtrul Birkenfeld este realizat dintr-un lut cu diatomee. Acesta este din Paris. De ce cu diatome? Pentru filtrarea apei, curățarea apei, și în interior se aveau și tije de argint. Se foloseau pentru purificarea apei, pentru filtrare. În farmacii, poate vă întrebați ce sunt buturugile, de ce avem astfel de buturugi. V-am spus că se foloseau și grăsimi pentru a tăia rădăcinile plantelor. Era un întreg proces. Ele intrau cu rădăcina de pe câmp, adunate de farmacist în perioada în care trebuiau culese ca să aibă cantitatea necesară de substanțe și apoi erau procesate. Iar la noi toate aceste plante sunt din flora noastră spontană. Aici, din București, au intrat în momentul naționalizării. Toate acestea sunt din București, de la farmaciile vechi. Sunt mașinile pentru măcinat ghintă. Aici sunt pentru cele de supozitoare, pentru tabletat, cele două, și nu în ultimul rând mașina pentru măcinat semințe oleaginoase. Toate sunt de la vechile farmacii bucureștene din perioada 1949, care au fost aduse la noi. Laboratorul este esențial și astăzi. Foarte mulți dintre studenții care studiază la noi la Facultatea de Farmacie, chiar și la medicină, vin să-l viziteze. Și nu numai asta, cei care fac chimie astăzi sunt profesoare de la școli care vin și sunt foarte interesați să le explicăm procesul de distilare. Avem o instalație pe masă sau cum era alambicul, cum se făceau, și atunci noi facem și astfel de, le dăm și astfel de explicații. O predare, da, a unei lecții. Și este foarte practic și elevii rețin mult mai ușor. Da. Exact, dacă și le și arătăm prin mici filmulețe, dacă este nevoie. În ultima cameră este camera de homeopatie. Această cameră și în trecut a funcționat ca zonă de uscare a plantelor sau pentru prepararea remediilor homeopatice. Noi avem, cred că singura, dar cea mai mare cu siguranță, colecție de remedii homeopatice din România. 2910 flacoane avem. Și de ce avem o colecție atât de mare? Pentru că la Sibiu am avut farmacia la Îngeru, Zumenghel Apotheke, care avea dublu, avea și preparate alopate clasice, dar și homeopatice. Și mai mult, faptul că Samuel Hahnemann, părintele homeopatiei, a locuit la Sibiu timp de 2 ani. El a venit în 1777, în octombrie, exact la câteva luni după ce baronul Bruckenthal a devenit guvernator. Hahnemann a venit la Sibiu la invitația baronului, purta titulatura de medic al familiei și bibliotecar. Hahnemann este cel care, alături de Sachsenheim, a realizat primul inventar al bibliotecii Bruckenthal. Și îi puteți vedea bustul în curtea muzeului Bruckenthal, la a doua curte, în fața bibliotecii. Acolo puteți vedea bustul lui Hahnemann. El, Hahnemann, de ce a făcut inventarul? El deja vorbea 7 limbi, la perfecție scris-citit, și asta a contribuit foarte mult în realizarea inventarului. Hahnemann provenea dintr-o familie, să vă explic cum a ajuns la Sibiu. Provenea dintr-o familie săracă, din zona Dresden. Tatăl său era pictor pe ceramică, iar avea foarte mulți frați. Și datorită faptului că era extrem de inteligent, profesorii l-au ajutat să ajungă să studieze în continuare și a ajuns în prima dată în Leipzig, unde s-a înscris la studii universitare. Acolo a fost nemulțumit pentru că era foarte multă teorie, puțină practică, și a decis să se mute la Viena. La Viena a devenit studentul baronului Querin, care era medicul personal al împărătesei Maria Tereza. Dar el cum își obținea banii? Traducea sau ajuta alți studenți să învețe limbi sau le traducea diferite lucrări. Dintr-o promisiune nerespectată, el nu și-a primit banii și a rămas cu probleme financiare. Și atunci baronul Querin
l-a prezentat baronului Bruckenthal, i-a spus că este un tânăr strălucit, iar baronul Bruckenthal ajuta astfel de studenți, să spunem, sau tineri, cercetători sau artiști și s-a hotărât să-l ajute. El a fost adus la Sibiu, a stat timp de 2 ani. Aici a studiat biblioteca și a definitivat o parte din lucrarea pentru a-și obține titlul de doctor și de la Sibiu a plecat direct la Erlangen, unde a obținut diploma de doctor. Și apoi s-a întors în Germania, unde și-a realizat un cabinet și restul e istorie, până am ajuns la homeopatie, care toată lumea știe în ziua de azi și poate a auzit sau a folosit un remediu homeopatic. Iar noi avem în colecții numeroase flacoane și în această parte și în ambele părți ale camerei, pe diferite, sunt în ordine alfabetică, etalate, în unele sunt remediile originale, în altele sunt golite pentru că s-a deteriorat și a fost studiate în detaliu de către studenții ai Facultății de Farmacie din Sibiu, care au și realizat lucrări de licență pe aceste colecții. Ele sunt și de origine vegetală, și animală, și minerală. Proveniența lor nu este numai de la Sibiu, este și din Viena, din Leipzig, de la Paris, bineînțeles, avem în toate atelierele europene, de unde le comandau farmaciștii. Punctul de atracție din această cameră este pentru copii, dar și pentru adulți, trusa chirurgicală. Avem și o colecție de materiale și ustensile medicale. Trusa chirurgicală pe care o avem noi este sfârșitul secolului XVIII, începutul secolului XIX. Ea este pe catifia, a fost cumpărată în anul 2005. Pentru amputație, aici este ginecologic și iar aici trepanație sau operația la cap. Am văzut că vizitatorii își doresc să vadă și elementele wow ale colecției noastre și de aceea am introdus și praful de mumia Vera. Da, în interior se află praf de mumia Vera, este din colecția noastră. Ce înseamnă praf? Vă explic, e o mumie, e chiar mumie făcută praf în interior. Ce s-a întâmplat? Europenii s-au dus în anii 1600 în Egipt, 1600-1700 în Egipt, 1600 în Egipt și au luat cu ei niște traducători. Au fost și persoane care erau interesate de remediile ce se foloseau în acele zone și când au ajuns în Egipt au întrebat localnicii ce folosești dacă te doare încheietura și ei spuneau mumia. Ce folosești pentru o anumită afecțiune? Ei spuneau mumia. Și eu am întrebat, ce ai folosit ca să îmbălsămezi, cum să spunem, că erau așezate cadavrele acolo, mortul? Și ei spuneau mumia, dar mumia era o rășină. Deci o rășină se referă la mumia. Scris cu 2 de M. Chiar este un remediu, mumia folosit. Dar europenii cu traducătorii au înțeles că remediul este chiar ceea ce numim noi astăzi mumie, mumia. Și în Europa era moda aceasta a panaceului, a medicamentelor bune la toate, au început să cumpere mumii adevărate pe care le aduceau în Europa, le măcinau, dacă erau uscate bine, și le foloseau ca medicament. În caz că nu mai aveai altă... Nu. Nici de cum. Ok. Nu, era o panaceu. Adică dacă nu mai aveai altă scăpare, îți dădea praf de mumia. Da. Și flacoanele noastre, care le avem și cutia, mai avem încă o cutie în colecție, sunt sfârșitul secolului XVIII, secolul XIX. Din păcate, s-au folosit foarte mult în Europa praful de mumie. Erau și vânzători de mumii, în Egipt, aici este și fotografia care ați filmat-o dumneavoastră, în anii 1875 în Egipt se vindeau mumii pe care ulterior le calcinau, le mărunțeau și le foloseau ca medicament. Da. Dar nu erau reale sub nicio formă. Și de la farmacia la Ursul Negru, avem acest dulap din 1615, deci din farmacia în care vă aflați, a rămas moștenire.
Inscripțiile sale sunt foarte importante. Anul este inscripționat pe ușă, 1615. Aici, deasupra ușii, vedeți Memento Mori, aduți aminte că vei muri. Hod mich cras tibi, azi eu, mâine tu. Iar aici este scris în limba latină, limba germană veche, pardon, decât să vorbești cu limbi false, mai bine faci baie în spin și ciulini. Pentru noi mesajul, am întrebat vizitatori, farmaciști, am întrebat medici la ce credeți că se referă, eu nu sunt de domeniul. I-am întrebat azi eu, mâine tu și a zis că este un mesaj extraordinar ca să te pui în păpucii pacientului, să zici azi tu ești bolnav, mâine poate sunt eu, să se pună în locul persoanei respective. Iar aici, decât să vorbești cu limbi false, mai bine faci baie, spin și ciulin, se referă la faptul că nu poți minci pacientul că da, dacă iei medicamentul mumia, te faci bine 100%. Fiecare are corpul lui, cum știm și astăzi. Ce ne face bine la unul, poate nu-i face bine celuilalt. Și este un mesaj din 1615, foarte, foarte profund, care este un mesaj binevenit și în ziua de astăzi. Și mulți, mulți profesori de la facultate, de la noi, își doresc să vină studenții să-l audă înainte să au venit în vizită. Da. Da. Bine. Vă mulțumim mult pentru acest tur fascinant. N-am avut aproape nimic de spus, am rămas și am privit și am ascultat. Vă mulțumim mult și vă urăm toate cele bune și veniți la muzeu să vedeți cu ochii dumneavoastră ceea ce am văzut și noi. Noi vă mulțumim și vă așteptăm cu mare drag. Mulțumim! Toate cele bune! Mulțumim!